Ai milă de mine, Dumnezeule, în bunătatea ta, după îndurarea ta cea mare, șterge fără de legile mele. Spală-mă cu desăvârșire de nelegiuirea mea și curățește-mă de păcatul meu. Căci îmi cunosc bine fără de legile și păcatul meu stă necurmat înaintea mea. Împotriva ta, numai împotriva ta am păcătuit și am făcut ce este rău înaintea ta. Așa că vei fi drept în hotărârea ta și fără vină în judecata ta. Iată că sunt născut în nelegiuire și în păcat m-a zămislit mama mea. Dar tu ceri ca adevărul să fie în adâncul inimii, fă dar să pătrundă înțelepciunea înăuntrul meu. Curățește-mă cu isop și voi fi curat, spală-mă și voi fi mai alb decât zăpada. Fă-mă să aud veselie și bucurie și oasele pe care le-ai zdrobit tu se vor bucura. Întoarceți privirea de la păcatele mele, șterge toate nelegiuirile mele. Pacea Domnului. Ce legătură are sângele Domnului Iisus Hristos cu karma? Karma, pentru cei care nu știu, este o filozofie din budism care spune că ceea ce pui ca acțiune o să aibă consecințe. Deci, dacă faci rău, consecința e că o să ți se întâmplă răul. Și oamenii cred că sunt budiștii care au inventat acest karma. Nu, e scris peste tot în Biblia de peste 3000 de ani. Ceea ce semeni, asta culegi. Asta spune Biblia. Deci nu sunt budiștii care au inventat legea karmei, este Dumnezeu care a creat universul, care a pus o lege pe pământul ăsta care face că ceea ce dai, asta primești. E scris peste tot, sub toate formele, în cuvântul Domnului. Deci, legea karmei este o lege ca legea gravitației. Legea gravitației ce este? Este că dacă te arunci de la etajul 3, o să-ți zdrobești dințile jos și dacă ai cea mai mare credință din lume. De ce? Pentru că este o lege. Nu există variante. Ca de pildă, Dumnezeu a spus să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta. Persoana care nu cinstește pe tatăl său sau pe mama sa e vrednic de moarte. Ce înseamnă asta? Când Dumnezeu spune că un păcat este vrednic de moarte, este că face parte din culmea păcatelor. Deci tu, ca adolescent, tu, ca tânăr, tu, ca adult, poate, ți se pare normal să vorbești urât la părinții tăi. E o maledicție. De fiecare dată când tatăl tău sau mama ta se gândește la tine, oftând, adică îi creezi nicăjiri, de fiecare dată ai o maledicție care se aruncă asupra ta, în viața ta cotidiană. De ce? Pentru că este o lege, ca legea gravitației. Dacă sar, o să te întorci jos, cu toată credința, nu o să zbor ca o pasăre. Deci, legea aceasta care a pus Domnul în cele 10 porunci, să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta, de fiecare dată când tu păcătuiești împotriva această lege, în viața ta cotidiană, în chestiile pe care le faci în munca ta, în sănătatea ta, în dragostea ta, în fericirile tale, în chestiile care le faci, care nu au nicio legătură cu mama ta și tatăl tău, tu o să fii lovit de către vrășmașul. De ce? Pentru că legea asta nu te lovește Domnul. Este o ușă pe care tu ai deschis-o împotriva ta. Și vrășmașul intră în ușa asta și te lovește. Vrășmașul nu o să-ți dă doar dacă e voia Domnului, dar nu o să-ți dă instant karma. Adică ai lipsit de respect la mama ta sau la tatăl tău și instant o să ți se întâmplă ceva sau ai făcut alt păcat și instant o să ți se întâmplă. Nu o să-ți dă așa. De ce? Pentru că e prea ușor pentru tine să ții minte lecția. Satana, ușa fiind deschisă, o să așteaptă 2-3 săptămâni când ai uitat de păcatul pe care l-ai făcut și atunci te lovește. Ca să nu poți să tragi lecții din păcatele, din greșelile tale. Deci tu trăiești chestii acum pe care le-ai generat, adică care semința are poate 3 ani. Trăiești conștiințe de chestii care semința are poate 3 săptămâni. Înțelegi? Ideea e că Satana nu vrea ca tu să înveți din greșelile tale. Asta e karmaul. Bun, care e legătură cu sângele Domnului? Deci prima dată am înțeles că cea mai mare maledicție care ți se întâmplă ție e când tatăl tău sau mama ta se gândește la tine oftând doar, adică necăjești părinții tăi. Bun, asta e o maledicție în fiecare zi, pe gâtul tău. Din contră, să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta și ei să se gândesc la tine cu bucurie, e o binecuvântare în permanență. De ce? Pentru că părinții tăi au o legătură sfințească, spirituală, un link. Persoanele care te-au pus pe pământul acesta prin voia Domnului au o legătură spirituală, deci ei când sunt supărați, tu plătești în viața ta. Ei când sunt bucuroși, e o elevare.
e o susținere în viața ta, e o binecuvântare. Deci tu ai interes să taci, să-ți închizi botul înaintea părinților tăi, 1, și să le faci orice ca ei să fiu doar fericiți când se gândesc la tine. Și dacă nu ai posibilitatea să le faci să fiu fericit, măcar să taci din gură, să te smerești, pentru că tu nu ai nimic să le înveți. Nu tu le-ai pus pe pământ, n-a fost voia Domnului că tu le-ai pus pe pământ. Când o să ai copiii tăi, tu faci ce vrei. Dar tu, orice vârstă ai tu, orice diplome, orice înțelepciune, orice muncă, post politic sau nepolitic, sau ești director și părinții tăi nu au diplome, tu trebuie să taci înaintea lor, să te exersezi, pentru că nu e ușor. E simplu, dar nu e ușor. Deci trebuie să faci exercițiul acesta înaintea mamei tale și tatăl tău, să taci din gură sau să vorbești cu cea mai mare diplomație, că ea să nu se supără deloc. Deci, tu nu ai ce să înveți la părinții tăi. Dacă ai o problemă cu ei, te duci la Domnul, te rogi, te plângi acolo și Domnul o să le vorbească, pentru că Domnul este viu, da? Tu când vorbești cu El, El te ascultă și El o să rezolvă problema la părinții tăi, dar tu taci din gură, te smerești. Bun, asta am înțeles, da? Legea karmei și porunca să-ți cinstești pe tatăl tău și pe mama ta dacă vrei să ai viața lungă. Asta am înțeles-o. Acum, care e legătură cu sângele Domnului Iisus Hristos? Eu eram foarte necăjit pentru că nu înțelegeam ce însemna lucrarea crucii. Și am învățat cu Domnul că dacă nu îi pui întrebările jenante, nu o să obții răspunsuri. Pentru că Dumnezeu a spus că poporul meu piară din lipsa de cunoștință. Deci tu trebuie să-i pui întrebările și dacă pare că e jenant sau nu știu, că nu e politicos întrebarea către el. Nu, el e fratele tău mai mare, este tatăl tău, este casa ta, este familia ta. Dacă tu ai o întrebare și dacă e bizară, din punctul de vedere cu oamenilor, nu-l pui la pastorul tău, pui direct la Dumnezeu, pentru că ești un creștin, cunoști vocea Domnului, care, într-adevăr, la început e foarte greu, dar cu antrenament începi să faci diferența între vocea creierului tău și vocea Domnului, da? Deci îi pui întrebarea, de pildă, mă folosesc pe mine ca să vezi cum poți să vorbești cu fratele tău mai mare, pentru că Domnul Iisus, om, este fratele tău mai mare și Domnul Iisus, Dumnezeu, este tatăl tău. Și eu, când am astfel de întrebări mai jenante, întreb la Domnul Iisus, om. Înțelegi? Cel care ne înțelege direct, cel care este singurul mijlocitor între Tatăl și noi. Deci eu vorbesc cu fratele meu mai mare și i-am spus, tu mă cunoști că am inima curată, am inima sinceră și eu nu înțeleg ce înseamnă lucrarea crucii. Eu, în 2026, cu ce mă ajută această lucrare a crucii? Ai făcut ceva cu 2000 de ani ca să potolești furia Tatălui nostru împotriva noastră și ca să intrăm în împărăție. Ce are ca rost? Ce înseamnă lucrarea crucii? Sângele tău ce rost are în viața mea cotidiană, real? Și a durat foarte mult. Deci, poate 3 luni a durat această întrebare fără răspunsuri. Dar eu îl băteam la cap pentru că a spus că bateți și o să vi se deschide. Deci Dumnezeu nu minte. Plus, a dat pilda judecătorul ăla nedrept care văduva îl bătea la cap în fiecare zi și judecătorul nedrept ce a zis? Nu mi-e teamă de Dumnezeu, nu mi-e rușine de oameni, dar pentru că ea să mă lasă în pace, o să-i fac dreptate. Așa că când îl bați la cap pe Domnul, El cedează. El a spus, nu eu am scris Biblia, El a spus. Deci, eu l-am bătut la cap cu întrebarea aceasta, ce rost are sângele tău? Că eu nu înțeleg, cu ce mă ajută în viața mea cotidiană? Ce înseamnă lucrarea crucii? Pentru că foarte mulți dintre și pastori, nimeni nu știe să explică. Dacă îți deschide ușa spre împărăția, da, dar eu nu pot să cred că Domnul Iisus Hristos a venit să facă o lucrare care să fie doar pentru viața de apoi, nu. El este Dumnezeu. Dumnezeu când face o lucrare este utilă, pertinentă, puternică pentru tot universul, pentru toată viața și pentru toate veacurile. Deci eu i-am întrebat, atenție, întrebarea asta nu vine de la mine, îți dai seama că vine de la Duhul Sfânt. Duhul Sfânt pentru mine e un pic ca unchiul ăla drăguț care te ajută să comunici sau să fii în termen bun cu părinții tăi. Și mi-a dat răspunsul. Ce rost are sângele Domnului Iisus Hristos? Am înțeles că legea karmei, adică ceea ce semeni asta cu legi în viitor, ceea ce dai asta primești. Legea karmei zice că, ca de pildă, dacă eu merg acum
merg să mă bat cu cineva, legea karmei spune că poliția o să vină să bată la ușa mea și o să merg în închisoare dacă am făcut foarte rău la persoana respectivă, da? Ei, asta e legea karmei. Nu există altă variantă. Dacă sar, o să cobor. Punct. Aici intervine sângele Domnului Iisus Hristos. Eu m-am dus să bat pe cineva. De ce? Pentru că după mine aveam dreptate, da? E o pildă, da? Sau m-am certat cu cineva. Legea karmei face că eu trebuie să merg la închisoare. Ei, sângele Domnului Iisus Hristos șterge această conștiință care trebuia să mi se întâmplă în viitor. Asta este legătura între legea karmei și sângele Domnului Iisus Hristos. Este că Dumnezeu, la cruce la Golgota, închisoarea pe care eu trebuia să o fac, El a plătit-o deja. El a făcut-o deja pentru mine. El a plătit toate păcatele noastre. Deci, când eu mă duc să bat pe cineva sau am înjurat pe cineva și trebuia să merg în închisoare, El vine, Domnul Iisus, și în spiritual, vorbesc în termen omenesc, dar în spiritual spune: lăsați copilul meu acesta deoparte, nu-l mai faceți să funcționeze legea karmei asupra lui și nu-i mai faceți să plătească conștiințele acțiunilor lui, pentru că eu am plătit deja pentru el. Înțelegi? Și sângele Domnului vine și te spală și păcatul a dispărut. Atenție acum! Atenție foarte mare acum! Asta e valabil doar pentru creștinii adevărați. Adică, dacă tu ești un fățarnic și mergi să cerți pe cineva și vii la Domnul Iisus crezând că o să-ți se ierte păcatele și mergi să faci prostii în oraș, o să fii lovit și mai rău pentru păcatul pe care l-ai făcut și pentru fățărnicia inimii tale. Dacă eu merg să bat pe cineva și revin acasă și pentru mine am dreptate, da? Pentru că m-a certat, m-a înjurat și eu stau liniștit acasă. Duhul Sfânt acum o să vină și o să-mi spune: ce ai făcut, măi, băiatul meu? Și eu o să-i răspund: l-am certat, l-am bătut pentru că el a căutat probleme. Și Duhul Sfânt o să-mi spune: nu ți-am spus oare în cuvântul meu că dacă cineva te bate pe un obraz să-i întorci celălalt? Nu ți-am spus oare că să nu te împotrivești cel care vrea să-ți facă rău? Nu ți-am spus oare ca tu să suferi nedreptatea? Vezi? Și așa lucrează Duhul Sfânt și tu o să începi acum să vezi că și dacă tu aveai dreptate, tu trebuia să te smerești. Sau să te smerești și să pleci, sau măcar să nu înjuri, să te lași insultat și să pleci. Și să mergi să te plângi la Domnul Iisus apoi. Când faci așa, ai întors celălalt obraz și ai pus cărbun încins pe capul vrășmașului tău, mai ales dacă mergi să te rogi pentru el. Și când el o să-i se întâmplă ceva după legea karmei, adică legea în care tu semeni și culegi, când el, pentru că te-ai înjurat și tu n-ai răspuns, n-ai făcut nimic, te-ai dus să te plângi la Domnul și te-ai rugat și pentru el îți promit că Dumnezeu o să-i pune imaginea ta în fața ochilor. Mie mi s-a întâmplat că oameni după 3 luni au revenit alergând să-mi cer iertare pentru ceea ce îmi făcuse de acum 3 luni, care eu uitasem deja, pentru că mi-au spus: atunci când am avut acest accident, te-am văzut în fața ochilor și de asta am venit să mă ierți, te rog, pentru că te-am făcut asta și să ridici blestemul de peste mine. Și eu eram șocat și mă gândeam: păi ce am făcut eu? Eu nu te-am făcut nimic, frate. Habar nu am despre ce vorbești. Asta spune Scriptura. Dumnezeu spune că răzbunarea este a mea. Dar Dumnezeu nu se răzbune doar așa. Nu. Se răzbune și îți face ție dreptate. Omul știe pentru ce o să plătească. De asta Domnul spune să nu atingeți aleșii mei. Deci, am înțeles, da? Legea karmei, ea există, da? Care se numește așa, folosesc acest cuvânt pentru că toți tinerii cunosc acest cuvânt. Tinerii nu prea cunosc cuvintele mai specifice din Biblie. De asta legea karmei e ușor de folosit în generația noastră. Legea karmei, ea există și sângele Domnului vine să o anuleze. Dacă tu ai făcut o prostie și te pocăiești real, anulează. Dacă ai vorbit urât la mama ta sau ai făcut ceva și Duhul Sfânt vine să-ți spune: uite, ce ai făcut la mama ta asta nu e bine. Tu te pocăiești, îți ceri iertare, și ceri la Dumnezeu puterea să nu mai faci. Pentru că toată lumea spune: te pocăiești și nu mai fă. Dar nu e chiar atât de ușor să nu mai faci. Nu. Trebuie să ceri puterea, voința la Dumnezeu ca tu
să poți să nu mai necăjești oamenii, mai ales părinții tăi, să nu mai răspunzi așa instinctiv, să primești înțelepciunea Domnului ca să poți să cinstești pe părinții tăi. Sper că ai înțeles foarte bine, cu ajutorul Domnului, ce legătură are sângele Domnului cu legea karmei. Atenție, repet încă o dată, trebuie să fii un creștin adevărat, deja trebuie să fii botezat, pentru că trebuie să ai legământul. Botezul când ești mic, bebe, nu există, nu contează, pentru că n-ai spus cu gura ta că îl accepti pe Domnul Iisus ca Domn și ca mântuitor personal. Deci trebuie să fii botezat adult ca să ai legământul clar, ca sângele Domnului Iisus Hristos să poate să acționeze în viața ta și să anuleze legea și conștiințele păcatelor tale care trebuia să te lovească. Așa că, cu ajutorul Domnului, sper că e clar, Domnul Iisus Hristos să te binecuvânteze. Dacă nu ai botezul, să te grăbești să faci botezul și, cu ajutorul Domnului, prin mâna Lui, prin dreapta Lui întinsă, să fii plin de pace, plină de pace, de dragoste, de lumină, să te călăuzească Domnul Iisus Hristos în mâinile Lui, să te ridică în viața aceasta, să fii plin de sănătate, de înțelepciunea Lui și să leagă priceperea de mâinile tale. În numele Lui Iisus Hristos, Mântuitorul nostru, fii binecuvântat și binecuvântată. Amin.